le-ar spune că prin acest film eu pot să-mi realizez visul, să-mi aduc mama acasă și dacă erau și o problemă, pot să le sugerez să încerce și așa ceva, să aibă parte și de așa o posibilitate cum am avut și noi. Principalele domenii în care nu există. We can see that in the region today. Să văd cum va ei murdă pe capăt. Dar n-a toată viața. Și așa de ori trebuie să... Da, noi acum. Vină tu încoace, la noi de-am numai să... Aici arată. I hope this meeting will achieve for the 5 countries that are here a new energy and a commitment to reforming child care systems so that children in institutions separated them from their families either by economic crisis or migration can find a new way to be cared for and indeed help to be reunited with their natural families. Se arată la dâns și la tablă, e că le arată pe amiază. Da, e că e ca să pe mașină, e ca pe mașină. Nu așa? Dar tu prin filmul ăsta, ce ai vrut să redai? Mama să întorc acasă și mi-a plăcut cum am ieșit.